Servus, aici Daniel, sper că aveți o zi minunată. A mea va deveni din ce în ce mai interesantă. Un pic mai devreme am terminat de copiat fișierele de pe GoPro și de pe Sony pe MacBook. Ieri am împachetat toate chestiile, GoPro, dronă, mai puțin gimbal-ul nu l-am împachetat și nu îl voi lua astăzi cu mine. Săptămâna asta, miercuri, am filmat un clip de prezentare al mașinii pe care atunci când l-am filmat am realizat pe cameră că eu de fapt am filmat câteva scene pentru clipul respectiv acum un an de zile, însă nu am mai ajuns să editez sau ceva. Aș fi vrut într-adevăr, trebuie să recunosc, să fi refăcut de data asta scenele de pe GoPro, cel puțin în care mergeam cu mașina prin pădure. Însă soarele nu a ținut cu mine și am renunțat la asta complet. Astăzi este o zi superbă. Va avea loc primul road trip cu băieții de la Get Cars Together din anul acesta. Săptămâna trecută a fost un eveniment în Frankfurt cu mașini clasice la care nu am putut să particip pentru că am fost de gardă. Bun, hai să nu mai vorbim, hai să mergem să luăm mașina. Nu știu dacă camera mea a căzut, dar trebuie să ne pornim motoarele, trebuie să ne aliniem. N-am apucat să mai filmez ceva până acum. Pornim la drum aparent. Am mai verificat camera încă o dată pentru că mi s-a părut cumva că stă prea căzută la propriu. Am vorbit deja între noi care ce poziție are, să spun așa, în tot șirul ăsta lung de mașini. Chris ne-a organizat pe toți, am vorbit un pic și despre rută, pe unde o să mergem. RS7. Sincer, chiar sunt curios de ce va ieși din toată chestia asta. Nu o să mă plictisesc niciodată despre asta și dacă tot conducem cu băieții, hai să ne punem mânușile fițoase. Pentru hateri, mașina e deja încălzită, uleiul și din cutie de viteze și din motor sunt deja la temperaturi optime de funcționare. Poate aș reuși cumva Dynamic Select. Aha! De data asta am mers mult mai repede ca să vedeți și în timp real puterea de care mașina dispune.
Sincer, mi-a fost dor să mă întâlnesc cu ei, să vorbim despre mașini, să facem rute din astea pe drumuri secundare, pe drumuri naționale foarte mișto. Din păcate, vremea nu ține în totalitate cu noi, e parțial însorit, parțial înnorat. Da. Dar oricum cred că o să fie o zi superbă. Asta e singura chestie un pic enervantă la toate aceste road trip-uri, că organizatoric imposibil să faci așa ceva pe drumuri publice și în care să fim doar noi pe drum. Și bineînțeles că între noi se mai strecoară și o mașină din asta normală, dacă vreți, da? Ce aș vrea să spun cu video ăsta, suntem pur și simplu o gașcă de oameni cu o pasiune comună pentru mașini puternice. Vrem să ne bucurăm de timpul liber, vrem să ne bucurăm de mașinile noastre, pe cât se poate și de vremea de afară, care în momentul de față nu prea ține cu noi, dar oh, Jesus Christ. Chestia asta nu se va învechi niciodată. Există un proverb care spune că diferența între copii și bărbați e prețul jucăriilor. Și eu până acum pot doar să confirm asta. Probabil am văzut în față o mașină care merge foarte încet. Gata, acum îi dă. Hai, băieți. Și am realizat de fapt la un moment dat, când m-am uitat pe filmările pe care le-am făcut în videoclipul de prezentare al mașinii mele, am fost foarte obosit în ziua aceea. Am dormit, cred că 3 sau 4 ore în noaptea respectivă. Am fost și la spital o zi întreagă de muncă, după care și filmează și... Dar am vrut neapărat în ziua aia să profit de vremea frumoasă. Nu am apucat încă să editez. Cât de tare. Da, nu am apucat încă să editez acele videouri. Dar m-am uitat un pic la un coleg pe televizor. M-am dus la el după ce am filmat tot și i-am arătat absolut tot ce am filmat și au ieșit niște videoclipuri extraordinare. Trebuie doar să găsesc timp să le editez.
Și bine, în timp ce am văzut acele videoclipuri cu el împreună, am realizat cât de obosit eram și cât de multe, nu știu, cât de multe chestii am omis. Aș fi vrut poate să fi organizat totul mult mai bine, să fi... Ce se întâmplă în față? Să fi vorbit mult mai multe, să vă fi prezentat mult mai multe detalii despre mașină. Dar, na, pur și simplu asta este. O să refac la un moment dat, de fapt, toate acele cadre în momentul în care o să ajung la un moment dat printr-o vale. Vreau să mai apuc să mai filmez câte ceva printr-o vale foarte frumoasă. Nu vreau să-i dau numele momentan, dar acolo, cel puțin vara, când e cald, apune soarele, e un loc efectiv superb. Cred că e cel mai minunat loc, bine, de fapt al doilea cel mai minunat loc pe care l-am văzut până acum și care, nu știu, e foarte worthy ca să pot să filmez niște cadre foarte tari pe acolo. Știți care e problema la o mașină de genul? Problema este când nu cunoști mașina, nu o stăpânești și când crezi că ai niște skill-uri de condus mult mai bune decât de fapt ai, și mai ales și pe drumul public. Aia e o combinație fatală. Am observat asta la un moment dat când m-am întâlnit cu americanii pe lângă baza militară la Cars and Coffee. Era un tip care avea un Porsche 911 Turbo S model 2018-2019, care efectiv avea traction control oprit și a făcut un accident foarte stupid, să zic așa, în parcare. Nu știu cum de a reușit, gen, înainte să intre în lotul ăla de parcare, erau niște pietre, să zic, de o parte și de alta porții. Și ăsta, habar n-am, a pierdut controlul, o fi accelerat prea mult, cel mai probabil. Nu știu, a pierdut controlul mașinii și mașina a ajuns în piatra respectivă. Bine, daună totală, la propriu că daună totală. Și cam asta a fost. Sunt curios de fapt cum se aude evacuarea mea din exterior de la GoPro-ul lipit pe bară. În momentul de față, sincer, nu știu dacă ale mele camere mai filmează și nici nu pot să-mi iau ochii, nici nu pot să-mi iau și nici nu e indicat să-mi iau ochii de la asfalt ca să verific chestia asta. Am luat o mică pauză, a ieșit și soare un pic din nori, după care o să mergem mai departe înspre Johanniskreuz.
Din ce am înțeles, acolo există și un restaurant și o să facem o mică pauză. Domnul Kremer se uită la noi foarte, foarte dubios. Reclamă. Reclamă? KRMR exclusiv pe Instagram. Dacă aveți nevoie de preșuri sau chestii foarte mișto pentru audio-uri sau pentru orice mașină, vi le face pe comandă. Da, e zer. În toată nebunia de mai devreme am realizat fix după ce am demontat toate monturile de pe mașină, din mașină, că eu că nu am mai filmat și un outro, motiv pentru care am scos iar puțin camera din rucsac. Doar ce s-a încheiat evenimentul un pic mai devreme, am lăsat acasă toate echipamentele de filmare, iar în momentul de față mă îndrept spre garaj. Abia aștept sincer să mă uit, să arunc un ochi pe filmările respective, să văd și eu ce a ieșit, ce am filmat azi, cum arată. A fost destul de interesant, mai ales faptul că n-am mai folosit drona de foarte mult timp și am uitat efectiv cât de mișto e să ai o dronă și să filmezi cu o dronă. Nu uitați de like, share, subscribe. Eu am fost Daniel, pe data viitoare. Pa!